Așa. Da, mic. Dar nu, dă-i în gură, că el nu vede. De ce nu mănâncă asta? Păi mănâncă, el nu le-a văzut. Și dacă stau aici, se mâncă. Ce tinul ăsta? De. Da, și eu îl duc la baie. Bine. Vezi, acum nu mai... Face bine la borsă. Da. Eu puțin la... Așteaptă romii. Zi jos, să vezi cum... Jos. Jos. Bravo. Bravo. Zi să-ți dea lăbuța. Zi, dă lăbuța. Rămâne și zi, dă lăbuța. Nu, dar ține una din asta. Rămâne, ca să-i dea. Așa. Lăbuța.